sus în vremea aceea, în frumoasa Galileea, o fecioară viețuia, ce Maria se numea. Nazaret era orașul, unde ea-și avea lăcașul. Într-o zi Maria sta singură și se ruga, și deodată ce văzuse, casa toată se umpluse de o lumină lucitoare, ca lumina de la soare. Îngerul Gabriel intrase la Sfânta Fecioară în casă și din zborul se opri, bucură-te îi grăi. Nu te spăimânta, Maria, că vei naște pe Mesia, Fiul al Domnului va fi și Iisus se va numi, care cu puterea sa va împărăți lumea, care cu a sa putere ne va mântui de rele. Mulțumim de părinți băieți, de părintare în sănătate, de educație și să jucat.
Thank you.
De ce nu sunt și în floare? Să-mi treacă de supărare. Supărare.